Salutare tuturor și bine ați venit! Astăzi ne scufundăm într-un subiect pe care mulți îl consideră, ei bine, un mic labirint birocratic. Vorbim despre trecerea de la statutul de plătitor la cel de neplătitor de TVA în cursul anului. Știu, sună genul de limbaj de lemn din codul fiscal, nu-i așa? Dar stați liniștiți. Am pregătit acest ghid video clar și prietenos, evident cu subtitrare în română, special pentru a decoda totul pas cu pas. Haideți să transformăm acest text de lege stufos într-un proces super simplu și logic pe care oricine îl poate urmări. Și, ca să fim clari de la bun început, informațiile tehnice de astăzi nu sunt scoase așa din pălărie. Ne bazăm pe un ghid excelent pus la dispoziție de experții de la AAV Tax and Accounting. Este absolut esențial să avem o fundație solidă când discutăm despre taxe, corect? Iar materialul lor ne oferă exact structura de care avem nevoie pentru această analiză. Le mulțumim pentru expertiză pentru că, sincer, ne ajută enorm să înțelegem în profunzime acest subiect destul de complex, fără să ne pierdem în detalii. Bun, haideți să trecem direct la treabă. Avem 3 pași mari pe ordinea de zi. 1. Condițiile pentru anulare. 2. Perioada și modul de depunere. Și 3. Efectele și obligațiile ulterioare. Să începem cu secțiunea 1. Condițiile pentru anulare. Mai exact, cine se califică de fapt pentru a începe această procedură? Aici, punctul central, acel număr magic pe care trebuie să-l rețineți, este 395.000 de lei. Acesta este faimosul plafon de scutire. Pentru a putea cere ieșirea din sistemul de TVA, cifra de afaceri trebuie să treacă un fel de dublu test legat de această sumă. În primul rând, anul calendaristic trecut, afacerea trebuia să fie strict sub acest plafon. Gata? Verificat. Apoi, a doua condiție este ca exact la data la care depuneți cererea să nu fi depășit plafonul nici în anul curent. Este o verificare simultană, deci mare atenție la calcule dacă vreți să beneficiați de acest regim special de scutire. Mergem mai departe la secțiunea 2, perioada și modul de depunere. Când acționăm exact și ce hârtii trebuie să completăm? Aici procesul se împarte în 3 pași administrativi, aș zice eu, destul de simpli. Primul pas, pur și simplu așteptăm. Da, trebuie să așteptați finalul perioadei fiscale pe care o aplicați în prezent. Nu puteți depune actele așa pur și simplu în mijlocul lunii sau al trimestrului. Pasul 2 este partea de hârțomărie, completarea faimosului formular D700. Iar pasul 3 vine cu un termen strict de depunere la autoritățile fiscale între datele de 1 și 10 ale lunii imediat următoare perioadei fiscale abia încheiate. Vedeți, când o luăm așa logic și cronologic, totul parcă devine mult mai accesibil. Și ca să facem lucrurile și mai clare, haideți să ne uităm la un exemplu concret din viața reală a unei firme. Să zicem că suntem în luna februarie. Dacă firma plătește TVA la trimestru, cum vedem în scenariul din stânga, regula ne spune clar, trebuie să așteptăm închiderea întregului trimestru. Asta înseamnă să avem răbdare până la finalul lui martie. Așa că formularul D700 se va depune abia în perioada 1-10 aprilie. În schimb, uitați-vă în dreapta. Dacă aceeași firmă este plătitoare de TVA la lună și suntem tot în februarie, așteptarea e mult mai scurtă. Așteptăm doar finalul aceleiași luni, adică februarie, iar formularul se poate depune mult mai devreme, între 1 și 10 martie. Pe scurt, vectorul fiscal al companiei dictează absolut tot calendarul. Așa ajungem la secțiunea 3, efectele deciziei și obligațiile ulterioare. Ce se întâmplă imediat după ce ați depus cererea? Haideți să urmărim puțin axa timpului. La punctul 1, cererea este depusă. O grijă în minus. Dar atenție mare aici. Până primiți o decizie, compania își păstrează absolut toate drepturile și obligațiile de plătitor de TVA. Nu deveniți neplătitor peste noapte ca prin magie. La punctul 2, mingea este în terenul statului. Organele fiscale au obligația legală de a soluționa cererea până la sfârșitul lunii în care a fost depusă. Și apoi punctul 3, finalul cursei. Anularea devine efectivă abia din momentul în care vă este comunicată oficial decizia. Practic, suntem într-un fel de zonă de tranzit fiscală pe care trebuie să o gestionați cu maximă atenție. Și credeți că gata, ați scăpat? Ei bine, aproape. Procesul nu se termină chiar în secunda în care primiți decizia de anulare. Mai există un ultim pas obligatoriu. Va trebui să depuneți un ultim decont de taxă. Termenul până pe data de 25 a lunii următoare comunicării deciziei. Acesta este un deadline fix, absolut esențial pentru a rămâne în regulă cu legea. Și nu e doar o simplă formalitate pe hârtie. Acest decont final trebuie să reflecte extrem de clar toate ajustările de taxe pe care le-ați făcut. E modul oficial prin care tragem linie, punem lucrurile în ordine și încheiem curat capitolul de plătitor de TVA. Așadar, după tot ce am discutat, rămâne o întrebare esențială la care doar voi puteți răspunde. Îndeplinește afacerea condițiile pentru această tranziție?
Dacă pragul cifrei de afaceri vă permite, poate că acum e momentul perfect să vă așezați cu contabilul la o cafea și să analizați acest avantaj strategic. Trecerea la regimul de scutire poate simplifica enorm fluxul financiar și cel birocratic al companiei. Și știm cu toții, un antreprenor informat este un antreprenor puternic. Sper că acest ghid v-a adus claritatea de care aveați nevoie. Până data viitoare să aveți o afacere prosperă și decizii cât mai inspirate.